pentru FC Vaslui. Gol Wesley! Golgheterul Vasluiului deschide scorul sub tâmpa după șutul lui Adailton. Traian Mat respinge în față și Wesley pe fază deschide scorul pentru echipa lui Viorel Hizo. O fază pornită după contraatacul Brașovului. Iată că și Vasluiul este o echipă periculoasă. Scos din offside Adailton la această fază de către Diego Gaucho, cred, și apoi Traian Mat respinge în față și Wesley împinge mingea în plasă. Este cel de-al 9-lea gol din acest sezon marcat de Wesley, cel mai bine plătit stranier din Liga 1 Bergambir, 400.000 de euro, însă se dovedește din nou că merită acest salariu cu adevărat galactic. Brazilianul venit în ianuarie 2009 de la Lake Soares, care era atunci revelația stagiunii în Portugalia. Adailton, un veteran în acest moment, la 34 de ani, are și el un merit important la gol. Greu să obțină penalti brașovenii într-o astfel de fază, mai ales când arbitru este Cristi Balaj, cel mai în formă arbitru român al momentului, cel mai bun arbitru din 2010 în România. La 39 de ani, Cristi Balaj a ajuns la 200 de meciuri în Liga 1 Bergambir. Să vedem acest atac al Brașovului. Chipciu pentru Cardoso, ocazie mare pentru Brașov, este gol! Cardoso! Gol! FC Brașov, formidabil! Josias Cardoso marchează la doar 2 minute după ce l-a înlocuit pe Marian Crisescu. A mai avut o tentativă în urmă cu 1 minut, acum nu mai ratează, un gol cu șansă, însă un gol meritat de FC Brașov pentru atitudinea arătată în debutul acestei reprize a doua. Cucea convins în cele din urmă, după ce în urmă cu câteva minute salvase șutul lui Teixeira. Să vedem faza, pare offside la Chipciu în momentul pasei. Chipciu pătrunde, trimite pentru Cardoso, acesta reușește în cele din urmă să introducă mingea în poartă. Nici Rivas și nici Wesley nu au putut să împiedice acest gol marcat de Josias Cardoso. Debut cu gol în Liga 1 Bergambir. Să vedem riposta Vasluiului, ocazie pentru Adailton. Adailton trece mingea peste poartă, nu a fost Raul Costin. Ocazie mare pentru Vaslui de a reveni în avantaj. Brașovul încă trăia din euforia golului egalizator. Joc Cânu pentru Pap și se termină jocul. FC Brașov, FC Vaslui 1-1, destul de nemulțumit patronul moldovenilor Adrian Porumboiu. Brașovul obține, iată, 4 puncte în fața a două echipe cu pretenții la titlu. După 3-0 cu Steaua în Ghencea, urmează acest 1-1 cu FC Vaslui. În condiții cu totul diferite. Vaslui a condus cu 1-0 la pauză după golul lui Wesley din minutul 34. Apoi stegarii au egalat la 10 minute după pauză, după intrarea lui Cardoso în locul lui Marian Cristescu, și brazilianul își trece în cont primul gol. Însă primul gol în Liga 1 Bergambir, însă cu largul concurs al lui Dușan Cucea, care, iată, și-a băgat mingea în poartă. FC Brașov, FC Vaslui se încheie așadar 1-1. Vaslui va juca etapa viitoare cu Steaua în Ghencea, sâmbătă de la ora 20:30 în direct la Digisport. Până atunci însă